seara din Turcia, în acest moment. Yakşamlar, le zicem și noi turcilor. Ganz herzliche Grüße aus Ankara. Thank you very much for the fantastic show. It was really Mulțumiri pentru acest show fantastic. Here are the results. Și să vedem dacă suntem în voturile turcilor. Românii au luat 5 puncte, noi, din păcate, nu suntem... Sau poate din fericire, vom vedea. Poate să dea Dumnezeu. Am coborât pe locul 13. Top 3. Georgia, 8 puncte. La Géorgie, 8 points. Care se ridică și mai sus. Suntem la Intră în 9 primii 10. puncte de locul 10. Bosnia 10 puncte și, bineînțeles, Azerbaidjanul ia 12 puncte de la turci. Să vezi cum Azerbaidjanul trece pe locul 1. Our 12 points go to Azerbaijan. Era de așteptat. 12 puncte pentru Azerbaidjan. Și au trecut pe locul 1. Dar lupta e foarte, foarte, foarte strânsă Aprigă acolo acolo sus. sus, Foarte, da. foarte, foarte strânsă. Care se E dă probabil de cea mai Ucraina, strânsă Azerbaidjan luptă în și ultimii Siria. ani la Eurovision. Da, Good evening, absolut. Cécile Bella. Bună seara din Elveția. Elveția. În acest moment. Am trecut în a doua jumătate a țărilor. Nu suntem nici în această listă, din păcate. Să sperăm. Dar au dat puncte Azerbaidjanului, ceea ce... Doar un punct, dar e ceva. 8 puncte 8 puncte pentru Germania. De la Elveția în acest Noi moment. suntem pe 13 încă. 10 puncte pentru Islanda, care se ridică un pic. Oricum e în afara celor 10 Bosnia și ia 12 12 de la Bosnia-Herzegovina. 12 points. Elveția. Thank you, Cécile. Eu mă întreb acum câți bosniaci sunt în Elveția. Deși nu neg, piesa a fost într-adevăr Lena Aroni. foarte bună și mai ales a avut un public țintă pe care celelalte piese nu le-a avut. Exact, da. Persoane de vârsta a treia. Grecia. Din partea Greciei. Hai că de aici trebuie să avem puncte. Chiar dacă nu avem de aici puncte. Avem moldoveni în Grecia, așa că sperăm să avem totuși puncte venite de acolo. De primele rezultate din Grecia, Nu este nu suntem Moldova. încă în ultimii 7. Așa, poate mai sus. And now the Poate main mai sus, points, să sperăm. the Greek top 3. Din partea Greciei sunt acordate pentru 8 points go to Georgia. Pentru Georgia, 8 Géorgie, puncte. 8 points. Ten points go to Italy. Pentru Italia, 10 10 puncte. Și chiar sunt curios, cui au dat ei? Nu este Cipru în această semifinală, în această finală. Go to France. Pentru Franța, 12 puncte. Surprinzător. 12 points. Nu este surprinzător, eu m-aș fi așteptat la mai multe puncte pentru Amuri Vasili din multe țări. El era marele favorit la Georgia casele de next. Good pariuri. evening, Zofia Nizaradze. Georgia este următoarea țară. Moldova e tot acolo, pe locul 13 de ceva timp Good deja. evening, Europe. Thank you for the fantastic show. It was Am auzit toate really epitetele în această seară. Mulțumiri de derivare pentru un And show here are minunat. the first results of Georgian vote. 5 puncte Moldova ia 5 de puncte. la Georgia. Cam atât ne dau 8 points, vecinii noștri istorici, dacă pot să numesc așa, Da. nu sunt chiar vecini, dar Azerbaijan. am împărtășit 8 points. decenii împreună cu aceste țări. 10 points Azerbaijan go to deja are 9 puncte în fața suedezilor. Ukraine. 10 puncte pentru Ucraina, care trece pe locul 2 În acest la doar moment. 4 And puncte de finally, Azerbaijan. Foarte strânsă Our luptă 12 acolo. points Sus. go to 12 puncte pentru Nu știu. Lithuania. Lituania. Uite așa. 12 points. 35 de puncte pentru Lituania, dar rămâne în continuare în partea a doua a clasamentului. Lituania chiar a acolo. meritat puncte. Este interpretă. Știu că ți-a plăcut ție Da, Lituania mi-a plăcut foarte mult. piesa foarte mult.
o piesă profundă. Cred că juriul a votat-o mult în Da, probabil. Juriul de specialitate cu siguranță a apreciat-o. Franța, bună Bonsoir seara. à tous, bonsoir Düsseldorf, pardon. Bienvenue à Paris. Ici en France, on s'est régalé. Ce soir, on en a pris plein les yeux. Donc vraiment du fond du cœur, bravo à tous pour cette soirée vraiment Deci top. 3 expresii perfect franțuzești din partea acestui prezentator francez. Ei au zis că și-au umplut ochii cu acest spectacol. Moldova a luat 4 puncte de la Franța. Foarte bine, foarte bine. În anii precedenți francezii ne-au dat mai puțin. Maintenant, voici le top 3 de la France et on démarre avec les 8 premiers points qui sont attribués à Francez vorbește numai în franceză. Italia, 8 puncte. Așa au fost și condițiile. Poți vorbi putea să franceză sau vorbească, engleză? da. avec les 10 points. Majoritatea țărilor preferă să vorbească în engleză. Engleză, nu știu, da, dar mă rog. La Suède. Suedia, 10 puncte. Dar Azerbaidjanul a primit 6 din partea Franței și rămâne acolo sus. Să vedem cui oferă 12 puncte țara turnului este l'Espagne. Spania, 12 puncte, care e a treia de la poartă în acest moment, datorită 12 puncte. Mersi beaucoup la France pentru punctele pe care ni le-ați oferit. Am trecut pe locul 12. Serbia. Good evening, Europe. Hello, Germany. It was a magic night. Magic, da? E următorul epitet. Poți să faci o listă de sinonime. Da. A fost magic. A fost magic. Here are the first results from Serbian vote. Iată primele rezultate din partea Serbiei. Acum, da, așteptăm puncte pentru Moldova, dar ne este interesant și ce se întâmplă sus acolo. Azerbaidjan rămâne pe locul 1 și Ungaria. 8 puncte Ungaria, asta nu afectează clasamentul de sus. 10 points for Slovenia. Pentru Slovenia 10 puncte și veți vedea, vor da 12 puncte pentru Bosnia și Herțegovina, care se va ridica în clasament. Bosnia. Bineînțeles. Și acum devine și mai interesant. Sunt 4 țări la 6 puncte diferență. 4 țări care au peste 100 de puncte acumulate. Și la doar 6 puncte diferență acolo în față. Croația. Nevena. Guten Abend, Danke. Guten Abend, Düsseldorf. Kisses from Zagreb. Încă 12 puncte pentru Bosnia, probabil, din partea Croației, vom vedea. Probabil. Nu, doar 7 pentru Bosnia. Ucraina cu siguranță bosniecii au așteptat mai mult. 8 points go to Serbia. 8 puncte pentru Serbia, care întrece Moldova. Moldova rămâne pe 13. Cam acolo a stat, la mijlocul clasamentului. 10 points go to Azerbaijan. Extraordinar, 10 puncte pentru Azerbaidjan, ceea ce îi favorizează foarte mult, pentru că ei trec pe locul 1, la 9 puncte diferență. Aici începe să se contureze ceva. Dacă Croația a dat mai mult Azerbaidjanului decât Bosniei, asta înseamnă ceva. Asta ar însemna că Azerbaidjanul este favorizat. Slovenia a avut o interpretă foarte puternică în această. Good evening, Leila Ismailova. Bună seara. Belarusul își va da punctele. Miss Colin, hello Europe. Thank you for a wonderful show tonight. A fost într-adevăr un show minunat. 7 puncte de la Belarus. Cam tot atât am luat și de la ruși la ucrainieni, dacă nu greșesc. Top 3. 8 points go to Germany. Pentru Germania, 8 puncte. Moldova e la doar 2 puncte de Georgia, care e pe locul 10. 10 puncte pentru Ucraina, care se apropie la 5 puncte de Azerbaidjan. Și 12 puncte rușilor dați. Nu, că doar 5 puncte au dat. With all our love and admiration, we give to Georgia. Congratulations! Pentru Georgia, care se ridică mult în fața Moldovei. Intuiesc că pe acolo vom rămâne. 11-13, cam așa. Ar trebui să ne ofere 12 puncte. You've been absolutely amazing tonight, all of you. So well done. România au ales amazing. Now, let me reveal you the results of the Romanian vote. Tot se perinde printre aceste calificative. Da, acum noi ne rugam să nu fim în ăștia 7. Slavă Domnului, să sperăm că ne-au dat mai multe puncte.
8 puncte pentru Grecia. Și dacă acum nu dau 10 puncte pentru Azerbaijan, să vezi încă și mai interesant va deveni. 3 puncte doar între Azerbaijan și 10 Ucraina. points for Azerbaijan. 10 pentru Azerbaijan. Cred că e aici. E aici. Anul viitor mergem în Azerbaijan. Cred eu. Deși sunt doar 13 puncte, dar e deja mult. Au mai rămas 13 țări. Moldova. 12 puncte ne-a oferit țara noastră. Ceea ce ne egalează cu Irlanda. Surprinzător, mulțumim și am văzut în sfârșit pe Zdubi în imagine. Care sunt fericiți. Albania is next. Good evening, Leon Menkci. Albania. Apropo, o piesă care nu a intrat în final, dar mi-a plăcut foarte mult. O interpretă puternică, cu energetică extraordinar. Albanezul îi zice lui Anche că ea a jucat într-un film care a fost popular și în Albania cândva. A fost un show frumos, zice albanezul. De la 1 la 7, dați-ne și nouă ceva, nu ne dați? Asta e. Nu în seara asta. Nu în seara asta. Poate altă dată. Pentru Azerbaijan 8 puncte. Acolo e. Și diferența crește văzând cu ochii. Cred că anul viitor e în Azerbaijan. 10 puncte pentru Azerbaijan. Moldova rămâne pe locul 10, asta e bine. 10 puncte pentru Grecia și 12 puncte din partea Albaniei pentru... Pentru Italia din Albania. Da, sunt cunoscute relațiile strânse dintre Italia și Albania. Dar asta nu diminuează meritul lui Rafael Gualați. A avut o piesă foarte frumoasă. Malta. Și va oferi puncte. Congratulations on an amazing show. Mare show, frumos show, într-adevăr. Fraza cu care ne-am obișnuit deja. 7 puncte pentru Marea Britanie. Our 8 points goes to top 3, să vedem. Ireland. Pentru Irlanda, care ne întrece. Ne depășește. Cam acolo am zis eu, intuiesc că vom rămâne. 10 puncte pe... Dar pentru Italia 10 puncte. Da, pentru Italia 10 puncte și vedem 12 puncte dacă merg la Azerbaijan. And finally, aici e. Our 12 points goes to El Nikki of Azerbaijan. Pentru Azerbaijan. Și deja cred că putem să-i felicităm. 32 de țări au votat până acum din 45. And now, Portugal. Azerii și-au dorit foarte mult să câștige odată și odată concursul. S-au calificat de fiecare dată în final. Good evening, Europe. Portugalia. Haide, aici trebuie să avem multe puncte. Îmi amintesc că Zdop în 2005 au luat 12 puncte de la Portugalia. Sperăm că și anul ăsta... Vezi că este și Spania, nu doar 5. Deci e un indicator ăsta că portughezii ne-au dat doar 5 puncte. Plus că avem și moldoveni. And now we move on to the Totuși am trecut pe locul 10. Am trecut pe locul 10. 8 points go to... Dacă rămânem aici... Ar fi perfect. Să rămânem în primii 10. Ar fi perfect. Azerbaijan, 8 puncte din partea Portugaliei. 10 points go to Italy. Italia, 10 puncte. And finally, Punctaj maxim din partea Portugaliei. 12 points go to Spain. Și reacția e foarte pozitivă în sală, dacă observi. Da. Nu s-a indignat nimeni de faptul că portughezii au dat spaniolii